Bună ziua și bine ați venit la experimentele lui Denisa! Astăzi o să ne jucăm cu ulei și apă și acoarele. Deci de ce avem nevoie? Avem nevoie de ulei, acoarele și apă. Într-un pahar mare am pus ulei. Celelalte pahare sunt cu apă și acoarele. Mai avem nevoie și de o pipetă. Să vedem ce se întâmplă când amestecăm apa colorată cu uleiul. Ia să vedem. Se amestecă? După cum vedem, se fac ca niște balonașe. Ia uite ce interesant e. Încercăm și altă culoare, am pus roșu acum. Ia să vedem. Dacă punem un pic de galben, ce se întâmplă? Ia uite. Ia uite ce frumos se vede. Mai punem un pic de galben. După cum vedem, apa nu se amestecă cu uleiul. Ce culori să mai punem? Ia să vedem. Verde. Verde. Hai să vedem cu verde cum iasă. Ia uite ce frumos iasă balonașele. Încercăm și altă culoare? Ia să vedem. Cu roz. Roz mov. Uite cum se vede. Observăm și că apa stă în partea de jos, iar uleiul în partea de sus. Uite sus, aici acum avem balonașele de apă și acoarele cum stau jos. Uite ce frumos! Super frumos! Sper că v-a plăcut experimentul nostru. Noi o să continuăm să ne jucăm și puteți să-l încercați și voi acasă. Denisa încă vrea să mai joace. O să punem mult mai multe balonașe aici să vedem cum se umple paharul și ce se întâmplă dacă amestecăm. Puteți încerca și să-mi spuneți cum v-a ieșit. Vă mai așteptăm și la alte experimente.